Bună dimineața, s-a trezit dulceața și că reprezint favela, dar por Margiela. Bună dimineața, dragi prieteni, sunt în centrul orașului Atena, în Grecia. Astăzi o să vă prezint o nouă zi. Am plecat, nu vă speriați, că așa arată centrul orașului Atena. După cum bine știți, călători pe 7 continente, vă arată orice oraș, orice ăsta, cu bune și cu rele. Din păcate, am văzut și aseară centrul orașului Atena. Eu îl cunoșteam acum 30 și ceva de ani. Aici pierdeam ziua. Am mai spus, a fost țara în care am emigrat prima dată după Revoluție. În ianuarie 91 mă aflam în această țară. Aveam numai 17 ani și 3 luni. Am făcut un vlog pe tema asta. Nu o să-l mai continui cu acest vlog. Deocamdată încerc să merg să beau și o cafea, să vedem unde pot să iau o cafea. Din păcate, orașul arată, ce să vă spun, mai rău ca Rio. Rio e bine. Suntem în centrul orașului și asta este. Fac iarăși o remarcă politică, cu toate că am promis tuturor că nu o să mai fac. Europa, uite unde i-a dus pe ăștia Europa, unde i-a dus pe greci. Centrul orașului Atena. Imagini cu impact emoțional foarte puternic. Deci dacă e posibil, centrul orașului, exact în centrul orașului, Platia Omonia, piața Omonia. Înțelegeți? Știți că Grecia a fost aproape de faliment, nu cu mult timp în urmă. Din păcate, asta este ce am văzut, iarăși, ca o mare diferență față de anii atunci când stăteam eu aici, când locuiam aici. Foarte mulți emigranți. Toate magazinele le au, exact ca la Londra, indieni și pakistanezi, nu știu, mă rog, asiatici, nu chinezi. Sunt și magazine chinezești și foarte mulți emigranți. Foarte mulți africani și curzi, probabil, pentru că pot să-i deosebesc. Centrul orașului Atena, iarăși, imagini cu puternic impact emoțional. Și senzația de neîngrijit. Deci senzația de neîngrijit, totul spart, pavele, nu știu. Sunt zone foarte frumoase în acest oraș, extraordinar de frumoase, atât doar că omul l-a lăsat în paragin. Asta este mâna omului, nu e mâna nimănui altcuiva. Guvernele lor. Centrul orașului Atena. Eu nu sunt dezamăgit, pentru că v-am spus, l-am cunoscut acest oraș și acum 34 de ani. Și acum 34 de ani a arătat total diferit. În schimb, haideți o să vă fac cunoștință mai târziu și cu locurile frumoase. Prima oprire a mea va fi la o cafea, bineînțeles. Și nu uitați, pentru vlogul de astăzi, dați-mi și mie, vă rog frumos, un like, dați un share dacă se poate, dați un subscribe la canalul meu de YouTube, m-ar ajuta și pe mine enorm să cresc. Pentru că sunt doar la început, nu la început de călătorii. Am spus și într-un alt vlog, dintre toți vlogării consacrați, 2 persoane au 7 continente văzute, sunt Haihui Indoion și Andreea și Ciprian Enea, și pe locul 2 ever, cu 6 continente văzute, sunt eu, călător pe 7 continente. Restul, nu vă mai uitați, nu mai căutați dintre toți, absolut toți vlogării consacrați care îi cunoașteți, tot ce există vlogări la capitolul traveling, niciunul nu are mai mult de 5 continente. Cu 6 sunt eu, v-am spus, și mai mulți decât mine. Deci, medalia de bronz pentru unul care a început acum câteva luni, cred că este... Am început vlogging-ul, nu călătoriile. Avem parte și de o demonstrație la ăștia, nu știu cu ce, că e cu Palestina, nu mai fac, nu am treabă, nu mă interesează subiectul ăsta.
Știu, poate alții o să mă acuzați, dar subiectul ăsta pe mine chiar nu mă interesează. Deci sunt pe lângă el. Așa că o să plec astăzi, aș încerca să merg prin Monastirache, din Monastirache să urc către Acropole și de acolo mai târziu Platia Sintagma, să fac un program cu centrul Atenei. Mâine aș face un program cu Pireul. Mama mia, mi-ai rupt-o! Ai rupt-o ucațu, Valiu! Așa arată centrul orașului Platia Omonia. Nu e cine știe ce. S-a lucrat când am fost eu aici se lucra. S-a lucrat ani de zile aici. În zona asta. Am spus foarte multe clădiri neîngrijite. Știam că Grecia nu a dus-o atât de bine în ultimul timp. Și mi-aduc aminte cum era Grecia când am sosit eu prima dată aici. Asta este. Acum fiecare țară cu guvernele ei, și chiar mi-aș dori să nu ne îndreptăm și noi ca țară tot în direcția asta. Suntem tot în centrul orașului. Avem și pe nenea, să odihnește și el. Pe ăștia i-am văzut peste tot. Stația de metrou. Și o să intru în Monastirache. Aici era, mă dă că Platia Monastirache, aici era piață înainte, nu știu dacă o mai fi. Dați seama, 30 de ani. Ama mia, Arotoucațu. Aici, uite, altul aici l-a cerut. Și nu par să fie de-ai noștri, l-a cerut. V-am spus că e... Mi-aduce aminte de Rio, ce să mai... Orașul mi-aduce aminte de Rio. Să sperăm că Pireul, partea cu Copacabana, e mai altfel. Am spus, nu critic orașele, dar din păcate asta este orașul Atena, o capitală europeană. Pare rău. S-a ajuns aici. Toate că știți că pe mine orașele astea m-au atras tot timpul, mereu le-am vizitat. Nu am niciodată probleme de genul ăsta, să mă sperii, Și știți că asta e deviza canalului meu, arăt orice oraș, orice țară, așa, exact așa cum este, arăt adevărul necoafat și needitat. Nu știu, dar și ieri am mers și aseară, de fapt, când am venit. Hai să zic că era seară târziu. Și acum e dimineața de vreme, cu toate că e ceasul 8 și ceva. Și văd tot închis, nu știu dacă mai funcționează ceva, dacă nu mai funcționează. Grafitiile sunt deja celebre de pe acum. O să intru și la un frizer puțin mai târziu. Oh, mamă mia. Sex cinema, sex video pe aici. Bă, ce e aici, oi, fratele meu? Adică suntem în zona centrală și apare totul, o zonă ghetto. Totul s-a transformat foarte multe sunt schimbate. Multe clădiri, văd, fi dezafectate, părăsite. Străzile, nu mai vorbesc de ele. Haideți să încercăm totuși, până acum n-am văzut ceva frumos, nu mai aiureli. Haideți să încerc să văd, să găsesc și în toată Atena asta ceva frumos, pentru că până acum zici că sunt într-un joc video. Mi-am mai spus și am intrat în Maroc într-o zonă de asta și mi-a spus băiatul la început, l-a crezut că sunt într-un joc video. Într-un video game. Era plin aici, erau de-astea, bancarele de-astea, erau tarabe, se vindea, se cumpăra. Acum nu mai văd nimic pe aici. Câteva mături, la unul la ușă și 2 sticle de apă la altul. Nu știu, poate că e de vreme totuși și o să se
o să vină puțin mai târziu. O să se deschidă puțin mai târziu. Ce vă spuneam de... Când ai decât așa, ce piață e asta? Mănăstirache. Era celebră atunci când știu eu. Deci chiar nu aveam niciun chef, dar absolut niciun chef să încep cu acest vlog cu stil ghetto, stilul caracteristic, bine cunoscut mie. Am mai filmat cineva aici, nu-i dau numele acelui băiat, înțelegeți? A filmat și a prezentat. Nu este o zonă, să știți, atât de periculoasă, într-adevăr, sunt mulți janchiși ăștia. Pe unde a filmat el, oricum nu era cine știe ce, deci nu-i dau numele și nu vreau să fac acum nicio fel de, mă rog, remarcă aiurea. Dar, uite, fraților, aici. Mulți drogați, mulți de ăștia toxici, toxicomani din ăștia stau aici, în zonele astea. O să-i găsiți pe aici. Mamma mia, che moneța, Panagia, mă, cum zic greci. Bă, dar chiar clădirile astea în centru așa dezafectate, mă, frate, nimeni nu le... Deci suntem în centrul orașului. Codos Armodiu, e piața aici. Doamne. Na, nu știu. V-am spus, în mine locurile astea mă atrag, totdeauna m-au atras. Adică eu n-am probleme, merg, nu sunt fasi, eu merg prin locurile astea. Alții poate că na. De asta acum înțeleg de ce toți turiștii au fugit în Turcia. Deci acum chiar nu înțelegeam. Uite, frate. Centrul unei capitale europene. Oare aici, în țara asta, nu există, frate, nimic? Nu există nimeni, statul, nu există autorități, nu există cineva. Ia să intru și eu prin piață, măsline. Dacă în vlogul de ieri am plecat să-mi găsesc trecutul, să găsesc bucăți de mine, așa cum am și descris în acel vlog, vlogul de astăzi vreau să prezint cât mai multe, să vedeți viață într-un oraș european. Deci cum poți să-ți petreci o zi? Bineînțeles că sunt locuri și frumoase, dacă nu vrei să ieși din ele, sunt locurile mai turistice, dar știți, eu ies pe oriunde și arăt orice absolut. Și probabil că de asta sunt și îndrăgit așa de către voi. Nu comercial, pentru că nu sunt, de asta nu pot. Bănuiesc că asta și mă împiedică să urc așa cum aș vrea acest canal. Bănuiesc că multă lume vrea să vadă altceva. Vrea să vadă pe doamna aceea în Bali, am mai spus în multe vloguri, cu pălărie, cu rochie de seară și cu pantofi cu toc pe plaje. Mai bine decât pe mine aici. Exact. Băiatul ăla care v-am spus, reprezint favela, v-am spus la început vlogului, dar port Margiela. Grecia are populație undeva la 10 milioane jumătate, între 10 și 11 milioane de locuitori. Acum, ultimul timp, au avut o imigrare masivă către Statele Unite, Australia, chiar și către Europa. În Germania era o comunitate foarte importantă de greci, anii 70-80. S-au întors la sfârșitul anilor 80-90, când deja era un boom economic, atunci când am sosit și eu în această țară. După aceea, ultimul timp, am înțeles că iarăși ăștia mai tineri au plecat. Au fost crize și crize economice aici, sociale, mereu au loc mișcări sociale aici în Grecia, oricând te poți trezi în mijlocul unei demonstrații și aici, frate, când se demonstrează, bă, nu e ca la noi, liberta, aici, frate, se dă foc. Aici se cuie belea când se fac demonstrații. Atena are o populație undeva la 3 milioane și jumătate, cred. Posibil să fie chiar mai mult, deci undeva la 30% din toată țara este situată aici în Atena. Și sunt, ca și religie, sunt creștini ortodoxi. Fac și eu. Doamne ajută! Doamne ajută-mă! Doamne ajută-mă! Știu biserica asta, mi-aduc aminte de ea, dar ca să vă spun sincer, nu mai mi-aduc aminte exact ce s-a întâmplat. E ceva, un loc sfânt.
Doamne, iartă-mă. Să intru și eu. O mică biserică ortodoxă. Doamne, ești Doamne. Am intrat și eu în biserică. Nu sunt religios, dar oricum respect. Sunt născut în religia ortodoxă, o respect. Nu pot să... Când trec pe lângă o biserică și știu că aici, nu mai mi-aduc aminte, v-am spus exact istoria acestui lăcaș, dar e ceva, un lăcaș vechi, nu știu ce sfânt sau ceva de genul acesta. De asta am și intrat aici. Vă spuneam de piață de Mănastirache, s-a restrâns. Cam așa arată. Înainte pleca de acolo, din Omonia peste tot. Acum văd că oricum zona asta arată mult mai bine decât unde am fost înainte, decât ce v-am arătat înainte. Frumoase și grafitile astea, le-am văzut, vi le-am arătat peste tot, vi le-am arătat în Bronx la ele acasă, vi le-am arătat în Maroc, vi le-am arătat în Australia, unde are o boală pe graffiti. Văd că și grecii nu sunt departe de australieni, dacă nu chiar îi depășesc. Și iarăși avem aceeași senzație de neîngrijit peste tot, așa. Anumite clădiri sunt, se vede, renovate, îngrijite, altele mai puțin. Spuneam și în alte vloguri ale mele că ăsta este farmecul, de fapt, al acestor orașe, a unui, știu eu, Napoli, a unei Atena, multe orașe din Spania, nu-mi vin acum în cap. Aici o să vezi turiști, în general, tineri, englezii, italienii, francezi, nemți. Vin aici o cameră la hotel undeva la 30-40 până în 50 de euro. Mănânc ce am mâncat eu aseară, 8,70 euro de mera și ți-e rușine ție, că îi dai la 10 la om, super mulțumea. Deci lumea vine pe ieftineală, vine lumea pe ieftineală aici, în general, și se distrează și petrece timpul într-un mod frumos, are ce vedea, uitați și voi. Pentru că și locurile astea atrag. Noi, am mai spus eu în nenumărate vloguri, noi din păcate suntem la capitolul ăsta semne educați. Noi am înțeles, spuneam și prin Australia, turismul și călătoriile ca, deci atât știm, șezlongul, nuba, deci nouă ni se pare o șmecherie, ni se pare că suntem cei mai miezi din Fleașcă, uite, sunt și fața bisericii, vorbesc și urât, mi se pare că noi suntem miezii, că am văzut, am stat pe un șezlong și am văzut, n-ai văzut nimic cu metre prietenași. Când ai stat, te-ai dus acolo să stai cu aia cu botoxata, tu plin de tatuaje și de mușchi, umflați de steroizi și coana botoxată toată și ai stat acolo decât pe șezlong și n-ai umblat pe aici, nu, prietene, nu ai văzut nimic. Ți-o spune un băiat care știe, tați, acolo avem Acropole, să încerc să urc și eu, sus acolo. Deci ți-o spune un băiat care umblat și a călătorit. Și eu, spre deosebire de tine, domnule dragă, mă simt bogat. Nu am banii tăi, nu am relațiile tale, nu am niciodată nimic. Mă simt bogat pentru că umblu și văd aceste locuri. Și chiar mă simt bogat. Vă spun la modul cel mai sincer. Mamă, am mai fost pe aici, se făceau... Aici, mi-aduc aminte, stați să vă arăt. Doamne, mi-am băgat eu, aveam și eu șec când am venit eu, mi-am băgat un cercel în ureche, exact aici. Nu mai știu cu ea, erau drachmele, nu erau euro. Exact aici mi-am băgat cercel în ureche. Era o fată de asta, ți băga pe stradă, pe aici. Nu mai știu cât am plătit. Uite, vezi cum am aduc aminte. Zidurile astea au mii de ani. Și sus acolo, vedeți acropolele. Deci în asta constă bogăția mea, în asta constă, știu eu, fericirea mea. Prin asta mă simt eu bine, văzând aceste locuri, călătorind, interacționând cu lumea. Vedeți, eu mănânc, călătoresc aici cu localnicii, mănânc aici cu localnicii. Stați să vă arăt și vouă. Da, să intru 2 secunde. Opa! Aici avem Acropolis.
Calimera. Pero no me ha dato Isodos. Posoine? De Cavraca. 2 secunde să închid și o camera. Ce vă spuneam în toate vlogurile mele, călător pe 7 continente, omul care vă duce și în ghetouri, vă duce și într-un muzeu, vă duce să vedeți și acropole, vă duce la Tokyo, de exemplu, am fost și în cartierul Fernalul Roșii și imediat după aceea am intrat în Muzeul Național de Artă. Deci sunt un om complex, acopăr toate sceptrele unui content de traveling, absolut orice. Mare lucru nu prea e de văzut, mare lucru. Sunt, da, na, e micuț, plătești 10 euro intrarea. Hai să iau și eu puțin pe aici, să fac 2-3 videouri. Sper să nu fie problemă cu sunetul, deoarece am fost nevoit să scot microfonul. Mi s-a spus că nu ai voie în site cu microfon și trebuie să te conformezi. Am mai spus și în alte postări, când am intrat și prin moschei și am intrat și prin catedrale și am fost și în alte țări. Unde mergi trebuie să te conformezi regulilor, pentru că până la urma urmei suntem civilizați, nu? Nu o ardem haiducește. Și așa e normal, așa e civilizat. Avem parte de puțină istorie, vă dați seama, mii de ani de istorie aici, în aceste pietre. Pentru mulți poate nu înseamnă nimic, pentru alții înseamnă foarte mult. Acum fiecare om depinde de ce este el pasionat. Eu am fost pasionat de mic copil și de istorie și de geografie, în general de călătorie. Apropo, plăcerea asta de a călători, cine mi-a inspirat-o mie? Un profesor, de asta am spus că eu respect profesorii adevărați și respect intelectualii adevărați. Nu respect ăștia, pseudo-figuranții ăștia, care se mai cred și elite. Dar domn profesor Grigore Dina era la clasele 5-8, profesorul meu de geografie, și omul fusese atunci pe timpul lui Ceaușescu, umblase prin Maroc, prin Spania, prin Franța, fusese toată Europa. Și așa făceam toți copiii la lecția lui de geografie, toți stăteam așa cu gura căscată și îl ascultam. De aia când am fost în Marrakech, am fost despre pentru el. Îmi povestea, ne povestea omul, Dumnezeu să-l odihnească în pace, Dumnezeu să-l ierte că e mort. Și ne povestea despre orașul Marrakech, ne povestea despre Paris. Și de multe ori atunci când am umblat, m-am regăsit în poveștile lui. De asta e bine să asculți. De multe ori ascultați poveștile altora care au trecut prin lucruri de asta și eu spun și împărtășesc cu voi și experiențe de viață, nu numai povești despre aceste locuri. Sunt foarte mulți turiști, aud vorbind și engleză și franceză și germană. Am lăsat acel mic muzeu, să spun așa, în aer liber și mă îndrept către Acropole. O să urcăm în zona asta. Ați mai văzut-o? Placa se numește. Cred că ați văzut-o. Această zonă. Și se urcă până la Acropole. O să fiu alături de voi, pentru că e o aventură în sine. V-am spus, o frumusețe. Mie îmi place, mă atrage. Nu sunt tipul șezlong, spus și mai înainte. Așa că pentru mine e o încântare să merg pe aici. Chiar îmi place. Peste tot avem parte de istorie. Aici istoria milenară se întâlnește cu... Oh, mă scuzați, suna alarma la telefon. Deci istoria milenară se întâlnește cu modernismul. Dacă poți să spui modernism, că nu e chiar modernism, și casele astea au zeci de ani bun pe aici. De asta sunt unic, pentru că la mine alternează absolut orice. V-am spus mai înainte, am intrat într-o zonă istorică, acum intru într-o zonă din asta de habar n-am ce e aici, un gang așa mai sărăcăcios. Construiește totuși o vilă aici, vedeți că cine știe cine, dați seama, nu oricine poate să facă, că să aibă locul ăsta aici, chiar în buricul târgului, lângă Acropole.
Dar avem și așa ceva. Avem și pe ăsta aici. Spus că e o aventură în sine urcarea. Aventură. E ceva frumos, pe mine mă încântă, mie chiar îmi place. Ba, nu știu vouă cât de mult vă place așa ceva. Sper totuși pentru cei tineri să vă încânte. Și dacă aveți ocazia să faceți un city break, e o aventură frumoasă. Nu vă faceți probleme că nu ce-au mai filmat unii alții pe aici și v-au spus că ar fi. Sunt într-adevăr geanchi, sunt ăștia, dar nu e chiar atât de periculos. Bine, în orașele astea trebuie să stai mereu în alertă, mereu trebuie să fii atent și pe oriunde, neapărat. Parisul sau New Yorkul sunt, sau Londra, sunt mai puțin safe decât Marrakeshul. Am spus-o asta în nenumărate și nenumărate vloguri. Totuși, văd toate clădirile astea. Par a fi multe părăsite pe aici, abandonate. Hai să urc sus, stă aproape de Acropole, vă arăt și Acropole și după aceea să încerc să merg în Sintagma. Am arătat ceva puțin soldați în vlogul de ieri, dar n-am arătat când se schimba garda. Sper să-i prind astăzi. Ce mișto e casa asta și pare locuită. Cred că cineva locuiește, că văd că sunt flori. E o masă aici. 100% cineva locuiește aici. O pisică. Pis. Deci 100% cineva locuiește aici. Ba, de acolo. N-au vrut oamenii să plece de aici, probabil. Uite și pe ăsta cu cablurile pe aici, dacă nu știi atent, era mai înalt. Dacă era mai înalt, mă luau cu cablurile de gât. Mamă, dar cât e de urcat. E ceva de urcat, tată. Wow. Hai, Dima, hai că se poate. Hai că se poate! Haide, tăticu! Și acolo sus. Mai am de urcat, nu vă speriați, că încă n-am ajuns. Și acolo sus. Uite, altă bisericuță aici. Troițe din astea. Doamne, știu, mă părăși, Doamne, știu, mă părăși. Și acolo sus avem Acropole. Ce mișto se vede toată Atena de aici. Cer scuze pentru mai târziu, dar m-am spus, scosese microfonul. Doar acum l-am pus la loc. Sper să se audă oricum și fără el. Frumos se vede tot orașul. Să încerc să vi-l arăt și de sus. Și acolo avem Acropolele. Uite pe unde e pe aici. Nu sunt trepte propriu-zise. Uite scărița asta, ce mișto e pe aici. Să cobori pe gangul ăsta. Acropolis. Acropolis este orașul din margine. Acri e marginea și polis e oraș în limba greacă. Vă spun pentru că v-am spus, vorbesc limba greacă foarte bine. Toată lumea se miră, mi-aduc aminte după atâția și atâția ani. Bine, am avut și unde să o învăț. Nu vreau să intru în amănunt, să vă spun unde am învățat-o. În schimb am învățat-o să scriu, să citesc. Nu știu literele mici de mână, le citesc, dar nu știu să le scriu. Pe la de tipare le fac. Uite ce frumos e pe aici. Ce frumos e alea asta, așa. Și încă, sorry, să vă arăt orașul încă o dată. Ce frumos se vede Acropole de aici. Pardon, Atena de aici de sus. Uite. Și hai să coborâm pe treptele astea mici, așa pe gangul ăsta pe aici. Am spus că drumul e o frumusețe în sine. Asta e farmecul acestei vizite. Real life, nu, șezlong. Și aici locuiește cineva, sunt flori. Uitați. Deci nu șezlongul și piscina. Și pe domnișoara botoxată în chiloți. Facă poze lângă. Ce frumos e pe aici, uitați-vă. Doamne. Și sunt case locuite, uite.
sunt case care par locuite aici. De eu să nu cobor, acum mai vreau să urc. Mi-e frică să nu cobor pe aici. Vă iau și eu pe cărarea asta cu că n-am pus să o mai iau. Și să urc și eu sus la Acropole. Că în altă parte nu mai am pe unde să o iau. Scuzați încă o dată dacă cumva se întâmplă calitatea imaginii să nu fie cea mai bună sau astea. Am spus, de-abia am luat camera. Ia 3 ore când filmez cu ea și improving. Mă îmbunătățesc de la zi la zi. Încerc să îmbunătățesc. Uite ce vă spuneam, casele locuite. Doamna acolo grijește florile, udă florile. Și hai să sperăm că pe aici o să ajung și eu la Acropole. O veste proastă, din păcate, e sold out. Totul e vândut, deci nu se intră sus la site, la Acropole, așa e cetate, până la... Deci o să înceapă să pună biletele în vânzare la 12:45. Intru eu pe la 2 până atunci. Și că m-am hotărât să renunț, din păcate, vă promisez încă vă arăt, dar asta este, sper să mă înțelegeți. Și hai să mă îndrept către Platia Sintagma de aici. Să plec către Platia Sintagma, piața Sintagma, piața Constituției. Așa mi se pare că se traduce. Poate greșesc, sper să nu. Și avem zona asta aici. Toate numai cu cafenele, cu localuri. Ar că am trebuit să o opresc să mai iau și o cafeluță. Cred. E mâncat, nu mănânc eu acum. Să pun eu navigator, v-am mai spus și în alte vloguri că asta este problema când călătorești singur. Trebuie să fii și cu navigatorul, trebuie să fii cu de toate. Zona e destul de frumoasă și acolo sus, nu știu dacă îți vedeți, se ved acropolele. Uite, frate, astea sunt zonele alea, de asta am și venit aici să stau să-mi beau cafeaua frumos, unde treceam eu când eram, v-am spus, aveam 17, cu toate că v-am promis că în vlogul de azi nu mai spun, am avut ce am spus ieri, aici veneam când aveam eu 17 ani, aveam una de un leu în buzunar și mă uitam la oameni aici cum mănâncă și cum bea. Și eu n-aveam. Aș fi dorit să am și eu un leuț în buzunar, cum era atunci, 1000 de drachme, 2000 de drachme, să iau și eu ceva. Și nu aveam, din păcate. Știam și mă uitam la alții. Și acum stau aici așa. Înțelegeți? Și văd acropolele acolo. Stau acolo sus, văd acropolele. Lumea pe stradă. Miile de ani de istorie ale acestui oraș. Alături de clădirile astea mai puțin îngrijite, v-am spus, probabil că asta o să fie și titlul acestui vlog de astăzi. Avem mii de ani de istorie în spatele acestui oraș. Ca să încerc să vi le arăt și în partea asta. Nu știu dacă se poate vizita, nu cred. Ca să mă dau mai aproape puțin. Ca să pot filma. Niște lucrări de restaurare, văd. De aici chiar că plec către, așa cum am promis, către Platia Sintagma. Poate prind schimbatul gărzii. Iarăși un lucru foarte frumos. Mamă, ce frumos se văd acropolele acolo în spate. Ia uitați-vă și voi. Asta cred că era poarta de intrare sau ceva aici. Și în spate, dacă vedeți, asta vă arăt. Ce frumos poate se vadă. Nu știu cât de bine prinde camera, cât e rezoluția. Osmo Pocket 3 nu are zoom, ca să fac zoom mai mare. Rezoluția e foarte bună. Sper că vedeți acolo în spate pe fundal. Ce bine, ce frumos se văd acropole. Din păcate, v-am spus, nu pot să urc, asta este. Trebuia să fac rezervarea online, dacă aș fi știut. Platia Sintagma. V-am arătat și aseară. Aici era seară. Și
Ăștia sunt celebri soldați cu costumul național. E frumos când se face schimbul de gardă, nu știu însă la ce oră. Să întreb dacă nu o să fie atât de mult, o să stau, dacă nu, probabil că o să plec și eu. E un loc celebru aici în Atena, trebuie să vii ca să-l vezi. Am încercat în toate orașele care am mers, în toate țările, să vă duc, să vă prezint cele mai frumoase locuri, locurile care atunci când vii ca și turist trebuie neapărat să le vezi. Astăzi, vedeți, fac un alt fel de vlog, fac mai mult un ghid turistic al orașului Atena. Am prezentat totuși cele mai frumoase locuri, locurile încărcate de istorie milenară, alături de clădirile graffiti și mai puțin îngrijite. Trebuie să arătăm orașul așa cum este. Am spus, un oraș are o viață frumoasă, deci te simți relaxat aici, cald. În general, am mai fost în locații din astea multe, foarte multe locații în care arătau horror și în Caraibe, ca infrastructură mă refer. Oleu, Doamne, mergeai numai pe drumuri de țară, era totul spart. În schimb, ce poate să concureze cu vibe-ul dat de Caraibe, de insule Caraibe, de Marea Caraibilor? Înțelegeți? Nimic. Așa și aici. Ce mai contează un graffiti sau o fereastră căzută, o groapă în asfalt, când tu te întâlnești cu mii de ani de istorie, nu? Ești pe urmele lui Hercule, al lui Perseus, mitologia greacă, Zeus, Aris, Minerva, cine mai era? Vechii zei greci. Mi-am luat o cafea până când se va face schimbul de gardă. Stau puțin. Noroc cu călătoria asta, cu vlogul ăsta l-am făcut, am spus și ieri, am niște probleme așa, pe plan sentimental, pe plan familiar, mai multe. Și m-am exteriorizat puțin, am stat aici alături de voi, am zis că să vă prezint frumusețile acestui oraș. M-am regăsit și pe mine însumi, am regăsit și părți din trecutul meu și tot sper să vă placă vlogul acesta. Nu-l termin aici, mai urmează. Din păcate nu am văzut turiști sau nu am auzit români. Românul în general, nu știu, au așa o percepție, se duc în Mykonos. Vreau să fac o paranteză. Nu zic că nu e frumos în insulele. Eu am fost și în Santorini, am fost și în Creta. Mulți pentru ăștia, figuranții cu Mykonosul în cap. Ia să întrebați grecii ce e Mykonosul pentru ei când aud grecii de Mykonos. Spun așa că acolo merg adelfes, adică bulangii, homosexualii. Mykonosul a fost insula homosexualilor ani și ani și ani de-a rândul. A devenit un chici, așa, e cel mai overrated loc din Europa, după părerea mea. Deci nici pe departe nu merită, sunt niște prețuri astronomice, nu îți oferă mai mult, nu mai bine în Creta, ai mult mai multe de vedea în Creta, în Kerchira, într-un Paros, într-un Santorini, decât în Mykonos. Chiar nu ai ce vedea acolo. Înțelegi? E foarte, foarte overrated. Apropo că spunea, m-am uitat și eu la un vlog, m-am spus că mai urmăream pe Cristi și pe Raluca până să intru în clinciurile astea cu Cristi, cu Raluca n-a nimic, spunea cât de SUA, că e cel mai overrated loc din lume. Păi, dată el că nu știe, el să îl duce căpățâna pe el. Nu, cel mai overrated loc din lume, după părerea mea, din lume, vă spun, este Mykonosul. Se schimbă garda. Andres! Halt! Prost! Marș! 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 Un erou al Revoluției, al războiului de independență al grecilor, Kolokotronis, Theodoros Kolokotronis, 1821, are foarte mare
legătură această dată și cu România. O să vă spun o să vă predau o lecție de istorie. Pentru aia care credeți că eu sunt votantul lui Simion sau lui Călin Georgescu, cum ați acuzat că s-aș fi și prost și incult. În 1821, știți cu toții, o să vă arăt în curând o stradă. Mi-aduc aminte, de ani de zile trebuie să o găsesc, strada Drăgășani. Strada Drăgășani, Dragasaneu, cum spun ei grecii, are o... Deci a fost, nu știu dacă știți, bătălia de la Drăgășani. Filichieteria era o societate secretă greacă care lupta pentru independența Greciei și au început cu o revoltă în Valahia, în țara românească. La început a fost împreună cu Tudor Vladimirescu, dar apoi, nemai având bani, au început să facă abuzuri. S-a întâmplat chiar la mine, acolo de unde sunt eu născut, la conacul Casa Memorială Petrache Poenaru, era conacul boierilor Otetelișeni, e și un sat la noi acolo, Oteteliș. Acest conac este se vizitează, e un loc extraordinar de frumos. Aș face o reclamă așa acestui loc. Deci Casa Memorială Petrache Poenaru. Știți că Petrache Poenaru e cel care a inventat stiloul și totodată cel care a creat steagul României. Culorile el le-a ales, Petrache Poenaru. Așa, și eteriștii au început să tâlhărească, au făcut o tâlhărie și la Casa Boierilor Tetelișeni. Tudor Vladimirescu i-a pedepsit, i-a spânzurat de gardul bisericii, mi se pare mie, e biserica chiar vis-a-vis de Casa Memorială Petrache Poenaru. După aceea a avut niște probleme, l-au acuzat de trădare, l-au omorât pe Tudor Vladimirescu. Legenda spune că el ar fi aruncat trupul, capul nu știu unde i s-a dus și trupul ar fi aruncat într-o fântână, îi spuneam noi ciutura Babii. Nu știu dacă e adevărat sau este o legendă, așa mi-aduc eu aminte. Și acest Ipsilanti apoi a condus trupele eteriei, trupele grecești la Drăgășani, împreună că au mai fost și o parte din pandurii lui Tudor, nu toți au mai luptat pentru că l-au omorâseră pe Tudor Vladimirescu și au fost înfrânți în bătălia de la Drăgășani. Deci să vă predau și o lecție de istorie, că nu sunt chiar prost așa. Dacă am votat ceea ce nu ați votat voi, asta nu înseamnă că sunt și prost. V-am spus, toate că n-am făcut atât de multă școală, istoria și geografia m-au pasionat de mic copil. Ce v-am spus, Ipurghiu Esotericon, Ministerul de Externe al Republicii Elene, al Greciei, se află pe strada, uitați ce scrie acolo, strada Drăgășani, Dragațaniu, strada Drăgășani. Deci, eu fiind vâlcean, fiind aproape de Drăgășani, locuind la Bălcești, la Neamitică Dragomir, la Neamitică de la Ligă, fiind născut acolo, dați seama, mândresc să văd că acest nume este aici. Aici, în un loc important, e Ministerul de Externe, puteți să verificați pe net, Ministerul de Externe al Republicii Elene, al Greciei, se află pe strada Drăgășani, Dragațaniu, cum pronunță ei. În zona asta aici unde filmez acum, au făcut, nu știu dacă îl știți, Podospanie, o să vă arăt mai încolo, a făcut câteva vloguri foarte frumoase, foarte interesante. Bine, el caută altceva, omul are alt content. Am și eu oarecum contentul ăsta al lui. V-am spus că dacă ar fi să mă relatez la cineva din vlogări, m-aș relata oricum la el, la persoana lui, al lui Dăspanie, nu știu dacă îl urmăriți. Omul a fost un băiat, a petrecut 13 ani în penitenciarele din Australia și a revenit la normal, duce o viață normală și a început să meargă să filmeze absolut peste tot. Filmează numai ghetto și astea. Eu nu filmez, eu filmez orice, ați văzut, de asta sunt puțin mai complex. Nu mă feresc de zonele astea ghetto, de zonele astea, vă spuneam, de asta vi le și arăt acum. Din păcate, Atena, astea nu poate să îi le ia nimeni, locurile astea frumoase, monumentele astea de milenare. Nu, astea nu poate să le ia nimeni, nu. Dar ca infrastructură, ca astea, a devenit un puțin fel de Rio sau știu, Medellin, din păcate. Dar asta nu știrbește nimic și nici nu spune să nu mergem să vizităm acest oraș, nu? Uite. Păcate așa sunt peste tot, multe închis.
Altele văd că în alte locuri s-ar mai lucra, s-ar reface, altele nu știu. În orice caz, la capitolul ăsta, rușine pentru clasa politică, pentru cei care au guvernat Grecia în toți acești ani care eu am lipsit de aici și nu am fost în această țară, dar da, nu sunt eu în măsură și în putere să conduc eu sau să am vreo influență în politica Greciei, vă dați seama. Eu sunt un om care constată și constatând încerc să vi le și arăt. De aceea sper că să receptați aceste lucruri așa cum sunt, e o realitate. Eu nu vă mint. Asta este realitatea, din păcate. Ce vreți să-i fac? Să vă mint? Vă place să vă mint? Eu nu pot. Să vă mintă, știu alții, eu nu. Aici unde filmez acum, era un McDonald's, unde ne străgeam noi românii în general. Aici erau niște băncuțe, dacă iarăși mi-aduc bine aminte. Pe băncuțele ăștia m-a luat pe mine poliția odată. N-aveam acte, nici nu mai știu, nu cred că m-a trimis acasă, cred că mi-a dat drumul. Și undeva în spate acolo mergeam și aici, cred, ori pe asta, ori pe cealaltă făceam dreapta și era magazinul lui Vasile. Vasile și cu frate, nu mai știu cum îl cheamă, frasul era un țigan și și mâncam acolo cartofi, avea patate și lucanico. Pe aici cred că era asta lui Vasile. E închis peste tot acum. Din păcate, m-am spus, centrul orașului Atena arată mai mult a Rio sau a Medellin. Totul închis. Totul. Uitați aici, ia uite. Uitați trotuare. Stradă. Uitați, frate. Suntem în centrul, exact în centrul orașului. Uite, frate. Deci nu spuneți mie că sunt nebun eu. Pro-europenii. Pro-europenii, uitați-vă și voi. Dacă pe ăștia aici a dus Europa și nu îmi spuneți că ăștia n-au avut posibilități, ăștia au relații externe mult mai bune decât noi, decât România. Au mare, au vapoare, au multe, înțelegeți? Nu putem spune. Deci am ieșit din zona asta turistică, acum o să vă duc în zona mai puțin turistică, așa cum știți, eu vă arăt totdeauna orice oraș, orice realitate, vă arăt necoafată, needitată. Vă arăt așa cum este. Și aici avem secția 4 de poliție. Sorry. Yeah, 1 second. But it was myself, look. It's on this one. Okay, it's not Photoshop. Yeah, okay, sorry about. I didn't know it. Nu avem voie să filmăm. E secția 4 asta, de când știu eu. Sunt niște, cei mai scârboasă poliție posibilă de pe Terra și de pe Marte. Și vă spun că am avut de-a face cu ei. De asta am vrut să și filmez secția 4, celebră, pentru cei care urmăriți vlogul și cunoașteți și știți. Zona, într-adevăr, arată. Urmăresc un vlogger. Sunt subscriber al lui, sunt abonat la canalul lui, Ianulis, parcă se numește, de aici din Grecia. Și mereu arată zonele astea. Chiar dacă mă credeți că nu am crezut că au devenit chiar așa, deci să arate chiar așa, cum vă arăt eu, dar păcate asta este realitatea. Și trebuie să vă arăt, nu vă speriați, însă nu e așa de rău. În zonele astea le veți găsi absolut peste tot în Europa, mai puțin în China. V-am spus, China este cam singurul loc unde nu prea vezi așa ceva. În rest, ia asta, să vă arăt frumos. Na. Uite, clădiri dezafectate, frate, și e centrul orașului Atena. Bă, dă-l în polo, chiar nu-mi vine să cred. Deci chiar nu-mi vine să cred. Bă, fraților, ce se întâmplă, aici? Clădiri dezafectate, centrul orașului.
Păi aici îți cumperi casă, cred că îți cumperi un apartament pe aici cu 50.000. Dacă nu mai puțin. Doamne, măicurița Domnului. Bă, nu vine să cred. Ce e aici, frate? Bă, totul pustiu, părăsit, închis. Ce e aici, mă, mâncava sufletul ăsta? Doamne. Deci v-am spus că îl urmăresc pe vloggerul ăsta și ce am văzut la el, păcate așa este. Asta este, frate. Am vrut, i-am trimis un e-mail, i-am lăsat și mesaje, am vrut să mă întâlnesc cu el, să facem un vlog împreună. Nu mi-a răspuns, da, poate omul nu mă știe, nu am atât de mulți urmăritori și vă dați seama, ei când ajung la un nivel și vloggeri, ăștia de obicei nu prea bagă în seamă ceea ce mă bag acolo, în seamă să-l ridic. Nu era vorba să mă ridice, că eu, canalul meu se focusează mai mult pe România, el are canalul pe Grecia. Și că nu mă ridica cu nimic, vreau să fac așa un schimb de experiențe cu el, să vorbim despre ce era acum 30 ceva de ani aici, ce e acum. Dacă îl vedeți pe băiatul ăla din spate, nu vreau să-l filmez, își face, se injectează mâncava sufletul aici în centrul orașului. Bă, fratele meu, bă, se injecta, era cu lingura și cu carou. Păcat. Nu-mi place când văd, v-am spus, sunt total anti-droguri, anti-jocuri de noroc. În general, anti-viciile astea. Eu sunt chiar și anti-alcool și băutură. Băi, frate, uite altul acolo. Mamă, Doamne, frățioare. Și aici. Bă, frate, zona asta, deci chiar e de zombie aici. Că va sufletul vostru. Eu nu... Bă, suntem în centrul, vă spun la modul cel mai sincer. Suntem în centrul orașului și pentru mine e un șoc. Pentru mine e un șoc. Eu am crezut că numai ce am văzut eu acolo în Omonia, dar ce e aici? Păi, închis peste tot, e pustiu. Pustiu. Mai vezi, unul mai bea o cafea, dar altul își bagă în venă. Ce să, băi, fraților, băi? Fine, na. Totuși, v-am spus, Ramon, totuși nu vine să cred. Te clădiri dezafectate, multe. Mamă, cum poate să arate. Am rămas total surprins de zona asta, o știam altcumva. Deci altcumva cunoșteam eu zona asta. Dom'le, cum poate să decadă un oraș și o țară? Dați seama. Bă, noroc că orașul ăsta are locurile astea turistice, are locurile astea cu istoria asta de mii de ani pe care nimeni, până la urmă, v-am spus și mai înainte, nimeni nu le poate lua. Dar ca altceva, ca să vezi un progres, nu-l văd. Eu nu pot, nu cred, nu-mi închipui să vezi un progres în țară, ceva. Altă clădire dezafectată. Păi, frate, ce e mai aici? Ce să mai zic, frate? Nu prea mai găsesc cuvintele. Merg cu voi totuși cu continuare să vă prezint cât se poate de mult din acest oraș. Aici nu era zona ghetto. Era mai încolo, pe Odos Filis. O să merg și acolo, zona Felinarilor Roșii. Păi zici că era acolo, pe la Monastirache, mai era undeva am arătat, dar zonele astea nu arătau niciodată așa. Niciodată n-au arătat așa. Erau zone pline de viață, oameni, restaurante, localuri, baruri, magazine pe aici. Nu știu cât s-a putut fura de mult în țara asta. Cum au putut să ajungă? Nu e de explicat nimic. Nici nu mai mă bat capul, că deja mă doare capul dacă mai mă gândesc atât de mult. Continui să merg și continui să mă minunez, frate. Uite, trotuar. Atena, 2025. Băi, frate. Anul 2025, Atena, fraților. Nu, sunt nici Caraibele. V-am spus mai înainte de Caraibe, dar cred că stăteau mai bine ea.
Și Africa de Sus stă mai bine în afară de alea, de slamurile alea, de bidonviluri. Asta nu știrbește nimic din măreția orașului, din ceea ce aveți ce vedea. Sunt zonele turistice, nu ești obligat să vii în zonele astea pe aici. Eu vin pentru că așa e la mine. Am mers peste tot și trebuie să le arăt până la urma urmei. Trebuie să vi le arăt, dar nu sunteți obligat când veniți aici să veniți să vizitați astea. Nu sunt nici Cosmin Avram să încep să urlu pe aici, că în general nu fac din astea. Eu prezint ce nu m-a deranjat nimeni, nu s-a uitat nimeni urât pe mine că filmez sau că am pozat pe aici. Nu am simțit pericol în nicio secundă. Eu v-am spus, eu nu sunt nebun, eu nu sunt sclerozat la minte. Eu intru unde văd eu, unde știu eu că e loc, unde văd că s-ar putea și se poate intra. Niciodată nu închid coarda mai mult decât e necesar. Haideți să vă arăt trotuarele în Atena. Și stai să vă arăt gara. Stai să încerc să trec strada, să vă arăt gara sau ce ar fi trebuit să fie o gară, că asta n-are cum să nu se poate numi gară. Haideți să vă arăt și vă. Stați alături de mine un minut să trec strada și să vă arăt și vouă ce e aici, frate. Să nu mă calce mașinile. Aia acolo, peste stradă, ar fi trebuit să se numească gară. Aici am venit eu acum 34 de ani, aici m-am dat jos. Uitați-vă, frate. Ce e acolo? Aia e gara din Atena. Trebuia să fie gara. Și astea sunt trotuarele. Înțelegeți? Ca la ce ar fi trebuit să se numească gara din Atena. Stați să trec înapoi, să vă mai arăt așa. Un gust amar. Să trec și eu repede. Am spus, un gust amar mi-l lasă oricum. Nu că m-ar durea, până la urmă, vă spun, eu sunt obișnuit cu zonele astea, am umblat mult de tot, am fost, v-am spus. Dar așa că dacă face o comparație între Croydon, Bronx și zona asta, Platia Vati, ce am văzut aici, asta întrece tot. Întrece tot, întrece și Maroc, întrece și ce am văzut eu, și Melbourne, unde am mai văzut eu. Mi se părea mie în Sydney, dubios când am văzut în Sydney, alea erau pistol cu apă, alea erau lux pe lângă ce văd aici. Ce vedeți acolo? Scrie în albaneză, am uitat să specific că au o foarte mare comunitate, deci emigranții albanezi ei sunt numărul 1 aici. Am văzut când am fost în New York, în Statele Unite, în Astoria, în cartierul grec, erau foarte, foarte mulți albanezi de origine, locuiseră aici în Grecia, în Atena, sau mă rog, în alte orașe din Grecia, și emigraseră în Statele Unite. Nici nu i-aș blama. Au emigrat, au plecat de aici, că văd și eu ce e aici. Frate, și nu e numai asta ce vedeți. Sârma asta ghimpată pe aici sau astea. Putea pișat rău de tot, pute rău de tot, mori. Deci mori cum putea pișat, frate. Deci zona asta, Platia Vatis, vă spun la modul cel mai sincer, ce Bronx, Bronxul e pistol, v-am spus mai înainte, pistol cu apă, fratele meu, mamă, uite altul care își face. Ia uite, frate, stai să întorc camera. Stai, uitați-vă în spate, nu dau așa să-l filmez, uitați-l acolo în spate. Nu știu dacă pot să-l văd. Înțelegeți? Deja s-au uitat drăgăciunile pe mine. Nu mai filmez că mă cer cu ei, mă iau cu ei la ceartă după aia. Doamne, aici se injectează, băi, fratele meu. Se injectează aici, în ăsta, în stradă, pe trotuar. Dați seama ce a ajuns, mă. Că va sufletul vostru. De asta să întorc camera să arăt. Uite, frate. Am spus că nu mai filmez, că o te iei cu ei la ceartă. Ce Bronx, bă, ce am văzut acolo în Harlem, unde erau ăia zombie, e pistol cu apă. Așa aici măcar am mai ieșit la lumină puțin.
Am mai ieșit puțin la lumină, aici arată mai bine. Mama mea, Doamne ferește! Păi am văzut pe aia nu vi arăt, că poate îmi blochează și video. Bă, frate, să injectau aici, bă, pe stradă, lângă oameni, lângă mine. N-au ei treabă, nu-i doare panaram, unde? Îi doare în 14, îi doare pe ei. Bă, frate, deci nu vine să cred, peste tot plin de junkies, deci bagă în vene. Chiar acum am vorbit cu un cetățean, un om, un grec. Doamne, ce mi-a spus și băiatul ăla, fetele la treabă pe aici. Bă, băiatule, bă, ce Rio e... Nu vine să cred, bă. Sunt și pe strada cu fetele pe aici. Opresc din filmat că o să am probleme după aia cu ei, mă iau cu ei la bătaie pe aici. Cu ăștia nu te înțelegi, v-am spus, cu geanchiști, cu oricine te înțelegi, cu geanchiști n-ai cum să te înțelegi. Mama mea, Doamne, și pe stânga și pe dreapta. Uite. Și pe stânga și pe dreapta. Plin de ei, băi, fratele. Plin, băi. Doamne ferește. Deci nu știu, dar vă spun sincer că refuz să mai filmez. Deci nu mai filmez. Mă las pe gubaș. Deci, pentru că e mult peste ceea ce mă așteptam eu să fie. Știam că sunt zone din astea așa, ghetto, dar nu așa ceva. Deci așa ceva nu am crezut că poate să fie și poate să existe. Mă oferesc să nu arăt fetele aici, că sunt pe partea aia, am spus să nu vreau să mă cer cu nimeni. Încerc oarecum să închei vlogul ăsta aici. Și băi, fratele meu, pe toate rândurile, deci am intrat în Zombieland. Haideți să vă las de aici din Atena, sper că v-a plăcut vlogul de astăzi. Vă iubesc pe toți și rămâneți aproape călători pe 7 continente, așa cum v-a obișnuit. Vă va oferi în continuare cele mai frumoase locuri minunate pentru oameni minunați. Nu uitați să dați like, share și subscribe, vă rog frumos. Haideți, v-am pupat pe toți!